Salutare tuturor! Acesta este un nou tutorial video oferit de compania Autodoc, cu instrucțiuni pentru înlocuirea pieselor auto. În acest filmuleț vă vom arăta cum puteți înlocui de sine stătătorul ment sarcina amortizor pe Renault Clio 2. Slăbiți șuruburile de fixare a roții. Folosiți o capăt cheie tubulară număr 18 și o cheie combinată număr 18. Deșurubați elementul de afixare inferior al barei de sprijin amortizor. Decuplați elementele de fixare ale cablului senzorului ABS de la barele de sprijin amortizor. Deschideți capota. Folosiți o cheie combinată număr 21. Folosiți o cheie hexagonală număr 6. Deșurubați șurubul de fixare superior al barei de sprijin amortizor. Extrageți bara de sprijin amortizor. Montați bara de sprijin amortizor pe dispozitivul special pentru comprimarea arcurilor. Folosiți o cheie combinată număr 17. Folosiți o cheie hexagonală număr 6. Deșurubați elementul de afixare superior al rulmentului de sarcină amortizor. Îndepărtați suportul superior al barei de sprijin. Instalați un suport al barei de sprijin nou. Folosiți o cheie combinată număr 17. Folosiți o cheie hexagonală număr 6. Înșurubați elementul de fixare superior al barei de sprijin amortizor. Instalați bara de sprijin amortizor sub arcul roții. Folosiți o cheie combinată număr 21. Folosiți o cheie hexagonală număr 6. Înșurubați elementul de fixare superior al barei de sprijin amortizor. Folosiți o capăt cheie tubulară număr 18 și o cheie combinată număr 18. Strângeți elementul de afixare inferior al barei de sprijin amortizor. Cuplați elementele de fixare ale cablului senzorului ABS la barele de sprijin amortizor. Vă mulțumim că ați vizionat tutorialul nostru.